Bună dimineața și astăzi vă invităm să donați sânge și să fiți eroi. E bine, alături de noi în studioul București FM se află Alexandra Manolache și Sara Apostolache. Bine ați venit! Bună dimineața, bine v-am găsit! Neața, bine ați venit! Sunt îmbrăcate și în tricourile care reprezintă cauza Donează Sânge Fii Erou, tricouri roșii cu inima pe piept, jumătate albă, jumătate roșie. Simbolul până la urmă acestei campanii. Noi, București FM, promovăm de fiecare dată când putem donarea de sânge. O faceți și voi, implicându-vă efectiv în fenomen. Nu vă este stingher și nici nu vă este îndepărtat acest domeniu, pentru că sunteți studente la medicină. Haideți să vă cunoaștem întâi și apoi să dezvoltăm subiectul. Cine sunteți voi? Noi suntem studenti la medicină în anul 4 și voluntari în cadrul proiectului Donează Sânge Fii Erou, pentru că societatea noastră are mai multe proiecte, iar fiecare student se poate concentra pe un proiect care îl pasionează, iar noi am ales Donează. Proiectul presupune 2 campanii anuale pe care le organizăm în holul de onoare al Facultății de Medicină, iar anul acesta avem un proiect special de Ziua Mondială a Donatorului de Sânge, despre care vorbim astăzi. Tu ai fost Sara și ești în continuare. Da. Sara, asta ca să identificăm și pe cameră, suntem live pe Facebook, vă reamintim. De partea cealaltă se află Alexandra, studentă la medicină. Tot studentă la medicină, anul 4. tot anul 4. Și să vorbim așa puțin despre de ce am ales noi să promovăm donarea de sânge și de ce am apucat să ne implicăm în acest proiect extraordinar de frumos și în această comunitate unde dăm numai de oameni extraordinari, de implicați și cu sufletul deschis. E pentru că fiecare dintre noi la un moment dat s-a confruntat cu un moment în care cineva drag sau cineva pe care îl cunoșteam un apropiat a avut nevoie de sânge. Și eu, de exemplu, prima oară am vrut să donez la 18 ani. M-am dus pentru un coleg și am fost copleșită de emoție când am văzut cât de multă lume a reușit să se strângă pentru o persoană și cât de multă lume a vrut să ajute. Și, din păcate, atunci eu n-am știut care sunt criteriile, n-am știut să mă informez și am vrut să dau mai departe lipsa mea de informare de care m-am lovit, să reușesc să o elimin la persoanele din jurul meu și să reușesc să ajut oamenii, să ajute oameni mai departe. Și Sara face același lucru, doar că, din păcate, ea nu este capabilă să doneze din probleme... Nu întrunesc toate condițiile de donare. Da. Dar implicarea ei în voluntariat este mai mult decât poate face cineva. S-au îmbunătățit lucrurile în România când vine vorba de donare de sânge? Da, tocmai asta voiam să menționez, că chiar dacă oamenii nu au toate condițiile necesare pentru a dona, e foarte important să răspândească această informație, să ajungă informațiile pe care noi le promovăm în social media la cât mai mulți oameni, iar acest lucru poate fi făcut de oricine, indiferent dacă are toate condițiile de donare sau nu. Și da, oamenii sunt din ce în ce mai informați datorită campaniilor care se desfășoară, atât la noi la facultate, cât și în restul campaniilor mobile. Păi hai să vorbim despre cele 2 campanii de care voi vă ocupați. Spuneați că sunt 2 campanii pe an. Să ne explicați un pic ce se întâmplă, când urmează să aibă loc aceste campanii și apoi o să povestim puțin despre ce se va întâmpla vineri. Noi avem 2 campanii în cadrul facultății. Timp de 5 zile vin cadrele medicale de la Centrul de Transfuzie Sanguină București și, practic, în fiecare zi se poate dona la noi la facultate. Toată lumea este binevenită și ne bucurăm în fiecare an de doritori din ce în ce mai mulți. Iar următoarea noastră campanie o să fie pe 1-5 noiembrie, pentru că organizăm una în primăvară, care a fost la începutul lunii aprilie, și una în toamnă, care, acum, după cum am spus, o să fie la începutul lunii noiembrie. Cât durează, efectiv, procedura? Se întreabă oamenii, dom'le, stau mult, nu vorbesc de când ajungi până când ieși, ci pur și simplu procedura efectiv de a dona. Procedura efectiv de a dona durează doar 10-15 minute, Okay. Depinde de la persoană la persoană. Unele termină mai repede, altele mai încet, dar în momentul în care ajungi efectiv pe scaunul de donare, cele 10 minute trec foarte repede. Și vezi că timpul pe care l-ai așteptat înainte, o oră sau o oră jumate, depinde de cât de mulți alți doritori sunt să doneze,
nu mai contează că, să spunem că ai stat 2 ore la coadă și pleci de acolo foarte fericit că ai reușit să faci acest lucru și ai reușit să ajuți pe cineva. Și e o procedură care trebuie respectată după ce donăm, nu știu, să mâncăm o bucată de ciocolată, să avem la noi un suc, să bem apă. Ce ar trebui să știe oamenii care donează pentru prima oară? Da, e important să vină mâncați să doneze, nu este ca la analize, este din contră, Corect. trebuie să fii băut, să fii mâncat înainte, să fii hidratat, iar după ce donează e important să nu facă efort fizic intens 24 de ore, să nu conducă pentru câteva ore, să se odihnească, pentru că e important ca corpul să se refacă după această procedură, pentru că deși e una care durează puțin, totuși e un efort pentru organism să dea atât de mult sânge dintr-o dată. 450 de mililitri se donează. Bun. Avem voie să bem cafea înainte? Să donăm? Da, este permis. Să nu fie o mâncare cu mult glucoză sau să fie zahăr mult înainte. Asta este important, ca să nu crească glicemia. Deci nu mâncăm un tort și apoi venim să Nu, donăm. sub nicio formă și Mâncare nici normală. grăsime Și foarte nici alcool. multă. Da, Categoric, logic. 48 de ore înainte nu trebuie consumat alcool. Bun, e o procedură care trebuie respectată și care este la îndemâna tuturor. Unde o pot găsi? Aveți mijloace de informare? Avem Care sunt canalele de paginile comunicare? de Facebook și de Instagram, Donează Sânge Fie Erou, pe care postăm informații, postăm și am încercat în ultimul timp să le facem cât mai interactive. Am avut în fiecare lună câte un fun fact, tocmai ca să atragem publicul, să fie informațiile spuse cât mai pe înțelesul oamenilor, chiar dacă nu au contact cu medicina și să înțeleagă ușor. Și avem în general un public tânăr acolo pe pagini. Păi, spuneți-ne și nouă câte un fun fact acum, de căciul așa, pentru cei care ne ascultă în această dimineață și care ne urmăresc pe pagina de Facebook București FM. De exemplu, sângele, am avut noi un fun fact de Crăciun, că sângele poate fi și verde. Este o foarte mică, un foarte mic procent din populație, dar am avut acest fun fact că sângele nu este doar roșu. Da, este și albastru, Ok. și cum se spune în cazul capetelor nobilate, da? Au sânge albastru, ești nobil. Altul? Erau 2, aia, cerut. A fost o cerere, da. A fost o cerere, da. Deci avem sânge verde, Ai primit există înregistrare pentru posibilitatea. cerere? Ai depus-o la ghișeul 3, la Absolut, etajul 2. am primit și răspuns. Celălalt fun fact este că există un donator în Statele Unite, în Australia, care are o tipologie mai specială a sângelui și sângele lui se folosește ca să se facă vaccinul anti-RH, care se face de obicei la incompatibilitatea de sânge dintre mamă și făt la naștere. Ok. Și pentru că el putea să meargă odată la 2-3 săptămâni să doneze, fiindcă nu dona o cantitate completă, doar din probele lui de sânge reușeau să facă aceste doze de vaccin salvatoare pentru mamă și pentru făt. Foarte tare, în Australia. Foarte tare, în Australia. Bun, hai să vorbim un pic și despre activitatea voastră de la medicină. Se mai întreabă oamenii ce se mai întâmplă la facultatea de medicină. Sunteți anul 4, ați supraviețuit anilor grei, că mai urmează și Mai alții. avem 2. Mai aveți 2 și v-ați gândit pe viitor unde către ce vă veți orienta? Eu aș vrea o specializare clinică, dar rămâne de văzut. Mai avem timp să ne mai gândim. Deci n-ați luat încă o decizie. Nici tu, Alexandra? Mie îmi place puțin partea de chirurgical și îmi place să lucrez cu femeile tinere, cu copii și încerc să îmi găsesc ceva, să explorez mai mult această parte, să văd ce mi-ar plăcea. Și e un mediu foarte frumos. Deci oricum mai aveți timp să vă hotărâți. Cine știe, poate vi se schimbă opțiunile, perspectivele în câteva luni, într-un an. Mai aveți 2 ani, spuneați, de facultate, apoi urmează și alte drumuri pentru voi. Hai să vorbim despre ce se va întâmpla vineri, pentru că este o acțiune foarte frumoasă. Am citit un pic despre ea, dar aș vrea să ne povestiți voi mai multe și să lansați această invitație celor care ne ascultă acum. Vineri este Ziua Mondială a Donatorului de Sânge și ne-am dorit să facem ceva ce nu s-a mai făcut până acum în cadrul proiectului, să venim cu ceva nou, iar noi, în general, când ne promovăm campaniile, cele 2 de care vorbeam la facultate, abordăm și alte facultăți, tocmai ca să putem să transmitem informația și către studenții care nu sunt la medicină. Și
Astfel, cei de la UNEATC s-au arătat interesați de proiectul nostru, au fost foarte fericiți să ne ajute și așa ne-a venit ideea să facem o colaborare cu ei de 14 iunie, de Ziua Mondială a Donatorului. Așadar, vineri, în Piața Universității, va fi un moment de teatru, susținut de cei de la Facultatea de Teatru și o expoziție de fotografii pe gardul de la Palatul Suțu, realizată de către cei de la secția de fotografie din cadrul UNEATC. Ei au venit la campanie la noi, au făcut poze, iar acestea urmează să fie puse acolo la Palatul Suțu timp de o săptămână, de pe 14 până pe 23 iunie, iar ulterior expoziția se va muta ca expoziție permanentă la Centrul de Transfuzie Sanguină din București și va putea fi vizionată acolo permanent. Tot vineri, de la ora 22:15 seara, va fi un spectacol de lumini la fântânile de la Piața Unirii. Așadar, toată ziua vor fi activități pe care oamenii le vor putea face. Acestea sunt dedicate donatorilor, dedicate voluntarilor care ne ajută, pentru că avem o echipă foarte mare la facultate și este un moment în care să închinăm așa toată munca noastră. Da, e un moment în care noi ne-am gândit așa să fie un moment de apreciere pentru toată comunitatea de donatori din București și din țară. Adică cine reușește să vadă și să transmitem mesajul că ceea ce fac chiar contează și chiar dacă ei sunt niște eroi anonimi pentru oamenii din spitale și pacienți, pentru sistemul medical, pentru noi ca viitori medici, ceea ce fac ne ușurează foarte mult și munca din viitor și din spitale și vedem pacienții că stau mult mai puțin în spitale, că reușesc să primească unitățile sanguine de care au nevoie și astfel să transmitem și un mesaj către populația care n-a încercat niciodată să doneze până acum, că este un lucru foarte ușor și foarte frumos de făcut. Și tocmai de asta, prin fotografii, am încercat să surprindem ce înseamnă efectiv să donezi și emoțiile pe care le ai în momentul ăla și să vezi că există mai multe lucruri decât se vede la televizor sau în social media. Și decât miturile care înconjoară acest fenomen, până la urmă un lucru absolut normal, să mergi să donezi. Aș vrea să mă întorc la ce se întâmplă vineri. Spectacolul de acolo de la Fântâni va fi unul, presupun, dedicat. Luminile roșii, bănuiesc, nu? Și reprezentanțile artistice, cu cei de la UNEATC, ce puteți să ne spuneți despre? Ca să știe cei care vor veni la ce spectacole să se aștepte. Cei de la UNEATC vor interpreta piese pe care ei le joacă în mod normal, piese care au succes la public, tocmai de aia le-au și ales. Este vorba de piese de Shakespeare, cum ar fi Visul unei nopți de vară sau de Molière, Doctor fără voie. Așadar, ei sunt anul 2 și acum termină anul 2 și vor fi acolo în Piața Universității să facă un moment artistic de care noi sperăm să ne bucurăm și sperăm să vină cât mai mulți oameni, pentru că până la urmă pentru ei este. Veți continua să activați în această campanie pe măsură ce trece timpul? Programul vă va permite? Vă veți strecura așa în orele de program și activitatea asta de voluntariat sau veți preda pe mai departe sarcina? În sensul în care sunt oameni care vin din spate, vin din urmă? Da, eu personal am 4 ani în spate în proiect și anul ăsta am coordonat proiectul cu Sara și cu încă câțiva colegi de-ai mei. Și tocmai ce am reușit să dăm ștafeta mai departe la niște fete minunate cu 2 ani mai mici decât noi, care sperăm să aibă mai mult elan și mai mult timp cu facultatea decât o să avem noi în următorii ani în care ne pregătim pentru examene. E complicat și trebuie să se preia din mers lucrurile. E bine că faceți acest gest. Nevoia de sânge va fi o urgență în permanență. Oricum sesizăm că în România lucrurile se mai așează ușor și asta și datorită vouă. Facem o diferență între anii trecuți când era nevoie, dar nu prea erau donatori sau nu prea erau astfel de evenimente. Iată că de la an la an noi am abordat subiectul în mai puțin de o săptămână. 2 evenimente care merg în paralel, putem spune, și au legătură cu donarea de sânge. Hai să demontăm câteva mituri împreună despre donarea de sânge, ca să mai liniștim populația când vine vorba despre acest gest. Doare? E periculos? Nu. Pot să vă spun eu ca donator, în momentul când oamenii care recoltează sunt niște oameni care fac asta de 100 de ori pe zi.
și vă spun, pe mine mă doare mai tare la analize. Eu nu simt acul când donez. Bun. Și e doar în capul nostru și mai ales dacă sunt niște oameni experimentați, totul ar trebui să decurcă lin. Uite, am găsit aici ceva. Donarea de sânge slăbește organismul și duce la oboseală cronică. Este fals. E adevărat că după donare noi ne simțim mai obosiți pentru că corpul nostru are nevoie de puțină odihnă ca să se recupereze, să-și refacă cantitatea de sânge pe care tocmai a dat-o mai departe. Dar după donare, noi practic corpul nostru se mobilizează ca să înlocuiască toate celulele roșii, celulele albe pe care le-a dat și le-a pierdut și practic noi ne regenerăm și avem celule mai proaspete, celule mai tinere care pot să facă munca mai bine. Și chiar ne ajută și pe termen lung, chiar scade și riscul de boli cardiovasculare și ne promovează un stil de viață mai sănătos. Pe românește, sau un popor, se curăță sângele, se mai curăță sângele, exact. Știi cum se spune. Da. Încă un mit, aflăm dacă este mit sau nu, de fapt, o altă concepție, femeile nu pot dona sânge la fel de des precum bărbații. Este adevărat. Ok. În primul rând, femeile au și perioadele menstruale. Da. Și de obicei, după o perioadă menstruală, trebuie să se aștepte în jur de o săptămână, pentru că noi devenim anemice pentru o perioadă scurtă de timp. Și ca să reușim să donăm, trebuie să avem o hemoglobină aproximativ peste 12,5 mg pe decilitru. Și de asta este puțin mai indicat pentru noi să donăm de 3-4 ori pe an, nu de 5 ori ca bărbații, fiindcă ne este corpul, noi având aceste perioade ciclice de anemie și donând, e puțin mai greu pentru corpul nostru să se acomodeze atât de des cu... Și să facă față. Da, să facă față. Dacă ții post sau ești vegetarian, nu poți dona. Nu, e fals. Fals. E fals. E fals? E fals. Deci nu are nicio legătură dieta, alimentația cu... Nu, cât timp noi avem niște analize sanguine bune, avem o stare de sănătate bună, fără boli cronice, putem să donăm și mai ales dacă avem un deficit, putem oricând să luăm suplimente alimentare sau să ne îmbogățim dieta cu anumite alimente. Bun. Și ultima, care concluzionează cumva tot ceea ce am discutat până acum, pentru că deja ați spus că este fals, dar aș vrea să o menționăm încă o dată. Spune mitul în felul următor: nu e bine pentru sănătatea ta să dai din sângele tău. Ceea ce presupun că este fals. Tocmai asta... Da. Să nu dai din sângele tău dacă acesta nu să se e... dea din... Da, nu e în regulă. Asta da. Dacă în urma unor analize, unor teste, nu e ok și să donezi. într-adevăr e foarte important de menționat că înainte să donezi trebuie completat un formular de autoexcludere, care trebuie completat cu foarte mare seriozitate și cât mai sincer posibil, pentru că până la urmă, dacă ajungi să donezi un sânge care nu este suficient de bun, pune în pericol atât donatorul cât și primitorul. Deci nu e ok pentru nimeni. Așadar, oamenii care se știu că au într-adevăr o afecțiune care nu le permite să doneze, este cel mai bine să nu doneze, chiar dacă vor să ajute pe cineva, pentru că pot face mai mult rău. Pot găsi variante să ajute altfel. Da, bineînțeles. Mereu pot să încurajeze pe cineva din jurul lor care știu că este sănătos și ar putea să doneze, să meargă să doneze sau să dea share sau să comunice mai departe informații despre donarea de sânge, pentru că până la urmă te duci la donare când îți spune cineva, când ai o persoană în fața ta care a mai făcut asta sau care are contact cu acest lucru, parcă te duci mai cu drag și mai sigur pe tine decât după o postare din social media. E puterea exemplului, da, până la urmă. Da. Donează sânge, fii erou. Cu asta trebuie să rămânem în minte. Mulțumim pentru prezență. V-ați făcut timp să fiți și alături de noi. Succes, baftă, nu doar vineri, ci în toată activitatea voastră, atât profesională, didactică, legată de voluntariat și așa mai departe. V-ați nimerit și cu numele până la urmă. Într-o țară cu Escu, iată că Manolache cu Postolache și
Da. Și au zis, da, frate, hai să trecem la treabă. Să facem treabă bună. Alexandra Manolache și Sara Apostolache au fost în studioul București FM. Vă mulțumim pentru prezență. Mulțumim și noi. Mulțumim, vă succes! Vă ținem pumnii. vă așteptăm vineri în număr cât mai mare, atât donatori cât și orice om din București care reușește să găsească timp. Și dacă nu donezi, măcar dă mesajul mai departe. Așa cum o facem și noi. Dăm mai departe ștafeta lui Răzvan Petre, urmează de 10 ori România. Noi ne întâlnim mâine dimineață la ora 6. Alex, Andreea, Cornel, Tavi și cele două invitate, Alexandra și Sara, vă salută. Rămâneți cu Răzvan Petre. În 10 minute începe de 10 ori România. Pe mâine! Ciao!